Oamenii mai mereu trebuie să facă decizii, unele pot fi bune, altele mai puțin inspirate. Același principiu se aplică și în lumea fotbalului, așa că în videoclipul de astăzi vom vedea câteva decizii neinspirate făcute în fotbal în ultimul deceniu. Dar înainte de a începe, v-am rugat să apăsați pe butonul de like și de abonare, pentru că așa ne ajutați foarte mult. Chelsea Londra în acest deceniu a reușit să câștige mai multe trofee importante în Anglia, dar și marele trofeu Champions League, asta în anul 2012, iar în următorul an a triumfat în Europa League, deci au fost ani foarte buni pentru gruparea londoneză, dar care puteau fi și mai glorioși dacă nu ar fi renunțat extrem de ușor la câțiva fotbaliști care acum au devenit unii dintre cei mai buni fotbaliști din lume. Ei bine, Chelsea a renunțat la Kevin De Bruyne, cel care după câteva sezoane, după ce a părăsit echipa, a ajuns la rivala Manchester City, unde are prestații fenomenale, fiind după părerea multora cel mai bun mijlocaș din lume. La fel de neinspirați au fost și în privința lui Mohamed Salah, care după ce a plecat din Anglia a avut evoluții bune pentru AS Roma, iar după a ajuns la rivala Liverpool, unde pur și simplu a explodat. Iar acum a ajuns să fie unul dintre cei mai valoroși fotbaliști ai planetei. Nici cu Romelu Lukaku nu au fost prea inspirați, acesta a ajuns să fie un adevărat goalgetter în Premier League, iar acum are un sezon impresionant în Serie A cu Inter Milano, fotbaliști de clasă mondială de care londonezii s-au despărțit mult prea ușor. Real Madrid, după câștigarea celor 3 trofee UEFA Champions League, face greșeala de a lăsa mult prea ușor pe Cristiano Ronaldo să plece de la echipă. Superstarul portughez este golgheterul all-time al echipei și era fotbalistul care trăgea echipa după el. După plecarea acestuia la Juventus, echipa a avut un an foarte slab, fiind eliminată din UCL de către Ajax și nici în campionat nu au triumfat, având un an mult sub așteptări. Ironic, după plecarea lui Cristiano, un micuț fan a afișat în tribune un poster pe care scria "Who needs Ronaldo?" Ei bine, soarta a arătat că galacticii chiar erau dependenți de acesta. Liverpool în sezonul 2017-2018 avea o echipă superbă din care făceau parte fotbaliști care se regăsesc și acum în echipă, precum Salah, Mane și Van Dijk, și deși investiseră mulți bani în aducerea de fotbaliști, cormoranii au neglijat grav poziția de portar. Liverpool a ajuns cu această echipă până în finală, unde au întâlnit-o pe Real Madrid, totul mergea pentru cormorani, până când portarul lor Karius, care a devenit celebru pentru această zi neagră pentru el, a făcut greșeli impardonabile, iar Real a triumfat pentru a treia oară, cu un mare ajutor din partea lui Karius. Cormoranii n-au mai repetat aceeași greșeală și în sezonul viitor, aducându-l pe Alisson Becker la echipă, care are evoluții fantastice în poarta lui Liverpool și cu care au câștigat marele trofeu UCL. Și Barcelona a făcut un șir de greșeli după ce clauza de reziliere a lui Neymar în valoare de 222 de milioane de euro a fost activată. După transferurile lui Ousmane Dembélé și Philippe Coutinho pe sume uriașe și care s-au dovedit a fi neinspirate, aceștia au ales și un antrenor care este blamat în continuu de proprii fani. Ernesto Valverde nu este deloc pe placul fanilor Barcelonei, iar primul mare acesta a fost înlocuit. Manchester United, una din cele mai puternice echipe, a avut un deceniu dezamăgitor, asta și pentru că după plecarea lui Sir Alex Ferguson a fost aduși antrenori care nu s-au ridicat la nivelul dorit de fani și care au adus o mulțime de fotbaliști pe sume uriașe, dar care au dezamăgit grav. Trei exemple foarte bune fiind Angel Di Maria, Fred și Alexis Sanchez. AC Milan este o adevărată campioană a greșelilor făcute în acest deceniu, deoarece echipa care are în palmares 7 trofee UCL a ajuns să fie o echipă de mijlocul clasamentului în Italia, continuând să-și dezamăgească fanii. Rossoneri și-a lăsat fotbaliști importanți precum Zlatan Ibrahimović sau Thiago Silva să plece foarte ușor de la echipă și au transferat foarte mulți fotbaliști care nu merită să poarte acel tricou care odată a fost purtat de legendele Maldini, Kaká sau Ronaldinho. Ultima greșeală, să spunem, despre care vom vorbi este cea numirii lui Luka Modric, Balonul de Aur. După părerea noastră, croatul a avut un an foarte bun, dar parcă noi nu l-am fi numit cel mai bun fotbalist din acel an.
Dar în privința acestui subiect, vă vom lăsa pe voi să decideți în comentarii dacă Modric merita balonul de aur în acel an. Iar dacă v-a plăcut clipul de astăzi, nu uitați de like, share și subscribe și dacă doriți să ne ajutați și mai mult, puteți deveni membri pentru doar 4 lei.